Mi-a găsit match pe căraut. Yay! Alt match pe care să-l pierd. Și voi juca cu Veto, pentru că, bă, TP cu Judge ce-ar putea merge mai bine de atât. Ok, dăm lock-in. Frate, oricum urăsc mapa asta. E una din cel mai rele mape care ar putea să pice pentru mine în jocul ăsta. Vouă ce mapă vă place? Scrieți-mi în comentarii. Abia aștept să bagi un skin pentru pistolul ăsta. No. Ok, o să pun... Mă cam doar ochii, nu știu, e și primul match, n-am dat deloc warm-up, deci nu știu ce ar putea merge în match-ul ăsta, dar vedem. Nu o să fie bine. Da, frate, l-am auzit. Am fost înconjurat acolo, chiar n-aveam ce să fac. Cel mai prost smoke mi acoperă. One enemy remaining. Da, nu am ce face. Firar, m-a scos pe desktop. Făceam un ace frumos acolo. Punem asta mai aici. Și punem TP-ul aici. Se duc pe am. One mid. Ok, eu apar n-am unde mă duc. Spike down A. Vai, frate. Vine înăuntru după mine că mi-a stricat tot. Pun unul aici. Pun unul aici. You want to play? Let's play. B. Watcher expired. Că-s aici. Asta pot să jur că-s aici. Who's next? Cred că vine doar pentru or. Da. Scot arma. One enemy remaining. 30 seconds left. Nu știu de ce am pus cuțitul acolo. Acum eu am primit jump scare-ul. Oops. Can someone judge to buy for me, please? Thanks. Ok. Bă, setup-ul meu a fost top, dar păcat că nu a intrat. Transfer ready. Negation ready. Quick speed, quick trigger. They will come. Ia acum. Mid. Ați pe asta, nu? Enemy spotted. Hi. Fire in the hole. Dar o să stau aici. Dar o să stau aici. Nu mă mișc. Da, cred că o să se duc pe mid. Cred. Smoke mid. Yeah, I think. Under 31. M-a trollat. One enemy remaining. Bă, deci 140. Nu moare. Spike down B.
Negation. Trap triggered. Sage. Enemy mid. For you. Watcher I expired. need you, Sage. I'm out of here. Stairs with. Heal me, heal me, heal me. That's a kill. Da, nu mi-a dat. Last player standing. Sau nici nu l-au avut. One enemy remaining. Up, up. 30 seconds left. Spike down B. Bun. This is what I trained for. Transfer ready. B. Denial action. E prost. Go, go, go! Dacă aveam Judge acolo, îl făcea și pe Breach pe aia. Enemy mid. Nice try. Right here. Aici stau. They will cover. Steal that. Da, păi mă așteaptă oricum. Enemy spotted. Easy. One more with. Enemy spotted. Let me one. Right here. One enemy remaining. Bă, Get out. You're done. nu, bă, nu. Și m-am Switching concentrat sides. acolo. Hai frate, da, că vii și vii. Am zis acolo. Stop. Right here. Aoleu. La ce asist, frate. Da, cred că o să pro. A or B. Here. Here. Enemy spotted A. Right. Reloading. One A. No peeking. Our spike down. Spike down B. Right here. Gateway closed. Da, acum ce ar trebui să facem? Trap triggered. 30 seconds left. Heaven with body. No charges. Last player standing. Au, deci mă așteptam. 10 seconds left. S-a dus cu spike-ul singur. S-a pierdut spike-ul. Fire in the hole! Burn it all to dust. Healing. That's you, pal. Maybe one on side. Denial action. One enemy remaining. Buu, îs regele. Attackers Da, dar am win. pierdut meci MVP-ul. Don't fight us again.
Am pierdut grav cu MVP-ul. Ia. Plus 23, bă. Cred că erau silver bronze. Ok, mi-a găsit match. Jucăm pe Heaven și bătai pe Reina. Dar nu vreau să joc Reina. Cred că o să joc din nou Veto, pentru că din nou TP cu Judge ce-ar putea merge prost. Yay! Tell me why. Ain't nothing but a hurt. Bă, așa, Tell me why. așa vă face să echipați să râd ca să Okay, let's câștigați finish match. Snare destroyed. Watcher expired. Nu, nu, deci n-ai cum, n-ai cum. Enemy spotted. Gonna fall back here. Negated. Watcher expired. Hai să aștept aici. Nu, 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 n-ai cum. Bridge 50 HP. Snare trip. Gateway closed. Yo, come on, that Both of me, go away maybe. Last player standing. 80. Fuck. You said both. You And said then I both guess at me. Jet moved at garage. Yeah, because they were. Thank you. Was just one at you. Off your feet! My ultimate. Baiting your teammates? Are... Bun, bun, bun. V-a plăcut, v-a plăcut. Right here. Hmm. Gun here. Pune lurker. One enemy remaining. Enemy spotted. Team Ace. Ah, sunt joc. Na, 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 na. Ia bătaie de la un șobolan. Enemy spotted. It's B, it's B. Trap trigger. Enemy spotted. Affecting. Spike planted. Something big. Reloading. Can you go for smoke shotgun? Denial active. One enemy remaining. Backside, backside, backside. Nice, good job. Watcher Mi-a expired. alunecat mouse, pe mousepad. Vetu, that's my vandal. What do you mean you're Vandal, bro? You died. Radiant stays with me. Told you, I'm cooked. That's my name, that's my name. Hear about this, that's my Match name. point. Can't you put the wall B, please? Bro, I think now it's already too late. First trap here. It might be Yeah, please slightly wait. too late. Never. A Yeah, little bit too late. way. I have trust in you. We win this game. Bro, how you say shut the fuck up in Chinese? But you say shit to wa. No, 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 it's not. Bro, it's not Chinese, bro. What do you Get out mean? of my way! I need help. I never left! Reloading. Got your fun! My turn! Last player standing. Bro. GG. Just, Attackers Bro. win. Wele, please don't ever pick duelist again, bro.